Bun. Ok, în cursul trecut ne uitam peste HTML și CSS și am încercat un pic să dezbatem noțiunile de bază. Astăzi aș fi vrut să aprofundăm un pic ce ține și de HTML, poate și de CSS. Și în final poate reușim să scriem și niște JavaScript. JavaScript fiind un limbaj de programare mai apropiat de ce înseamnă programarea în sine. Însă, există, în cursul ăsta am pus noțiunea de front-end și de back-end. Noi acum facem cumva partea de front-end, vizuală. Ce ar trebui să știți e că dacă vreți să ajungeți sau să continuați pe drumul front-end-ului, nu e necesar absolut să știți și JavaScript. El, la prima vedere, poate fi destul de complicat, dar nu e necesar, dacă vreți să deveniți front-enderi buni, să știți și JavaScript. Adică, dacă știți HTML și CSS ca lumea, eu zic că e un bun start să faceți, nu știu, website-uri, cum încercăm noi aici să reproducem. Vreau însă să introduc și niște noțiuni de JavaScript, datorită faptului că în următorul curs, în care vom dezvolta aplicația mobilă, ne vom folosi de JavaScript și în cursurile următoare. El e un tool foarte interesant, un limbaj foarte folosit și foarte util. L-am ales pentru că se poate folosi și pe front-end și pe back-end. Sunt și obișnuit cu el. Sunt și alte limbaje, dar ăsta fiind așa mai potrivit pentru toate, consider că o să ne fie util să-l parcurgem. Până ajungem acolo însă, aș vrea să vă mai vorbesc un pic despre ce am făcut în cursul trecut, ce urmează să facem în cursurile viitoare, fiindcă mi se pare că data trecută n-am pus accentul pe ceea ce vom face aici și poate, nu știu, mulți habar nu au. Încercam să povestesc în cursul trecut că vrem să dezvoltăm cumva o platformă precum Uber-ul sau Bolt sau platformele astea de, între ghilimele, taximetrie. Ca să intru un pic mai în detaliu, de ce am ales platforma asta e că mi se pare că putem să trecem prin toate capitolele, de la website, la mobile application-uri, la web application, la partea de backend, fără să construim ceva neapărat super sofisticat. Adică o să vedeți că și în cursurile viitoare sunt aspecte un pic mai avansate, dar nu sunt nici de cum care să vă sperie. Sunt mai mult noțiuni de bază, fundamentale, adică o să lucrăm cu locația telefonului în principiu, când vom dezvolta aplicația mobilă. Pe aplicația web o să vedem pe hartă șoferii și pe server vom vedea cum lucrăm cu bazele de date, dar nu aș vrea să vă sperie, adică nu e atât de complicat. O să trecem prin toate și asta e și ideea. Pe măsură ce trecem prin fiecare curs, eu nu pot să vă predau toate aspectele, vă predau așa un pic din toate și fiecare alegeți până la urmă să vă dezvoltați într-o zonă sau alta. Că la început e un pic dificil să-ți dai seama și mulți se dau bătuți încă să înceapă. Programarea e foarte vastă și sunt multe domenii. Eu ce fac aici nu pot să zic că e programare neapărat, e un concept, conține și programare, dar încerc să vă trec prin fiecare ramură de care m-am lovit, ca să zic așa, ca vouă să vă fie ușor, să aveți o imagine de ansamblu. Uite, se poate face asta cu aplicațiile mobile, se poate face asta cu aplicațiile web, pe partea de backend se pot face lucrurile astea. Și așa vă e mult mai ușor. După aia să vă dați seama, e pentru mine, ok, ce aș putea să aleg? Îmi plac aplicațiile mobile. Bun. Știu că am undeva un start.
Ok. Asta pe ceea ce vom face. Deci o platformă de genul Uber. Încă două cuvinte cheie, ca să zic așa. Legat mai mult de cum devii un programator sau, nu știu, îți trebuie facultate ca să devii programator. Eu aș zice că nu. Am cunoștințe care nu au facultate în domeniu. Poate la unele joburi, nu știu, la Google, la Microsoft, n-am idee. Posibil să-ți ceară să-ți ceară diplomă de facultate, dar ca și programator și ce poți face, nu cred că ai nevoie neapărat de diplomă. Cursuri acreditate, la fel, ai nevoie de cursuri de genul ăsta, de expertiză în HTML. Eu nu cred că cineva se uită la acreditările alea, însă am văzut că mulți programatori sunt entuziaști să le obțină. Cred că îi ajută pe ei mai departe să țină interviuri, dar nu cred neapărat că îți trebuie. Eu, de exemplu, nu am cursuri acreditate și poate aș vrea să-mi iau, dacă ar fi să, nu știu, vreau să mă dezvolt în lucruri foarte complicate. Pardon. Îți trebuie master, îți trebuie doctorat ca să fii programator. Părerea mea e că masterul și doctoratul deja le faci dacă nu vrei să muncești, adică să intri într-o zonă de cercetare și să stai foarte mult să te documentezi, să stai la catedră, probabil, cu elevii, nu știu. Dar nu cred că îți trebuie nici facultate, nici master, nici cursuri acreditate, nici doctorat ca să devii un programator bun. Părerea mea e că astea îți mănâncă un pic din timp. Da, poți să te duci să faci o facultate, dacă vrei, poți să faci fără frecvență, habar n-am, sunt multe opțiuni. Dar cred că tot ceea ce ai nevoie se regăsește deja pe internet. Adică mai mult ca sigur. Ce-ți trebuie, în schimb, ca să fii programator? Curaj, părerea mea. Asta e cel mai util lucru pe care poți să-l ai. Curajul. Curajul pentru că foarte multe dăți te lovești de chestii și pur și simplu uiți să pui un punct și virgulă undeva și te frustrezi că nu merge programul, nu-ți dai seama de ce, poate pierzi anumite ore întregi ca să-ți dai seama că ai pus în plus o literă. Anyway, problemele astea de care te poți lovi pe parcurs poate să-ți diminueze din curaj. Bun. Cred că am vorbit destul. Hai să vedem în continuare de unde am rămas și ce am putea face în cursul de astăzi. Ok. Bun, deci asta era, sper să se vadă. Cam asta am reușit să scriem data trecută. M-am uitat la final de curiozitate și era undeva la 200 de linii de cod, ceea ce mi se pare destul de productiv într-un sens sau altul. Ca formă vizuală, l-am pus aici în website, în index.html. Încercăm să-l deschidem cu browserul și el arată ceva de genul ăsta. Mă rog, am mai modificat eu un pic poza asta să arate mai bine. Și poza asta de aici să fie pe toată lățimea ecranului, dar tot codul îl regăsim acolo. În cursul nu e arhivat, e pus. Și cam asta am reușit noi să facem. Cumva e destul de static, de simpluț. Cred că am putea să mai îmbunătățim anumite aspecte. Și hai să vedem ce am putea să mai facem. Am aici câteva chestii notate pe o hârtie și încerc să-mi dau seama cu ce am putea să mai îmbunătățim. Bun, ca să vă pun un pic în temă, site-ul ăsta o să descrie de fapt ce face întregul mecanism sau ce încercăm să construim aici, întreaga platformă.
În timp o să mai revenim asupra site-ului și o să mai schimbăm pe aici, poate găsim o denumire, un brand. O să punem niște cuvinte reale care și poze din ce reușim să facem efectiv, pentru că la final asta vrem. Vrem să fie un site de prezentare a platformei și să fie pe bune, adică aici sunt niște imagini, le-am luat de acolo din design, dar o să vedeți că pe măsură ce facem și aplicația mobilă și platforma web, o să începem să înlocuim din ele pe aici. Da? Bun, mă gândeam inițial ca să vă mai să continuăm un pic și cu HTML-ul ăsta. Mă gândeam să avem în partea de sus aici, chiar dacă nu există acum în design, nu o să ne luăm nu o să ne luăm după design 100%, ci o să avem nevoie să adăugăm în funcție de necesități anumite lucruri. Dar mă gândeam aici, în partea de sus, să punem cumva câteva pagini, adică asta să fie ce dezvoltăm aici, pagina de acasă, să mai punem o pagină de contact, poate, și o pagină de documentație în care o să fie foarte util să descriem cum se poate folosi platforma asta. Ok, hai să mergem mai departe. Ca să facem asta, deci o să vreau să fie aici, lângă logo sau în mijloc, deci la același nivel cu logo-ul. Să adăugăm câteva texte. Deci aici e secțiunea principală. Vedem H1. Să denumim în engleză home. Să dau niște copy-paste-uri. Deci home, contact, pagina de home, de contact și pagina de documentație. Salvăm. Dăm un refresh. Ok, s-a întâmplat ceva pe aici. Ceva nu foarte bine. Asta pentru că noi aici la logo cumva i-am oferit anumite stilizări. Să vedem ce stilizări era vorba. L-am aliniat la dreapta. Bun. Dacă l-am aliniat pe ăsta la dreapta, să facem în felul următor. Ziceam că vrem să fie un fel de meniu unde intrăm de pe o pagină pe alta. Încă o chestie, n-am reușit să explic data trecută ce e HTML-ul sau ce e CSS-ul. Pe scurt, HTML-ul se ocupă cu semantica cuvintelor, adică ce semnifică fiecare tag de genul ăsta. Adică aici dacă o să pun nav, semantica o să fie de navigare. Semantica asta e utilă din punct de vedere al indexării Google, din ce știu, adică dacă vrei să înțeleagă Google-ul când îți afișează pagina acolo, pe rezultate, vrei să înțeleagă Google-ul că aici e o secțiune unde este contact și vrei să spună poate un pin pe hartă să-ți arate unde ai sediu, de exemplu, sau vrei numărul de telefon, îl pui sub o anumită semantică și Google-ul își dă seama exact ce înseamnă. Asta pe partea de HTML. CSS-ul se ocupă cu stilizarea în pagină și cum arată lucrurile. Din ce știu, Google-ul nu citește stilizarea în sine, ci mai degrabă elementele de HTML. Ai vorbit de stilizare. Putem să mutăm toată stilizarea într-un alt document CSS ca să nu fie împreunat cu HTML-ul? Sigur că putem. O să vedem la final cum. Adică aveam pregătit asta. Și da, hai că vedem la final cum o să facem toate lucrurile astea. Adică le mutăm și pui clase, pui ID-uri la toate, probabil, sau au deja, mă rog, tiguri. Da,
Da, în esență, Știu că nu se amestecă, adică probabil fiind o aplicație sau un site mai micuț, merge făcut și așa. da, în esență ce încerc aici să fac e practic mentalitatea de la început, mentalitatea cea mai simplă, adică când te folosești și de CSS în HTML aici și poate și direct în inline, în elementele de HTML și pe parcurs o să vezi că îți dai seama că, hei, poți să organizezi în felul ăsta pentru că aici deja sunt 500 de linii de cod, hai să le mut pe alea 200. Dar vedem la final cum facem. Eu doar încerc să explic poate anumite concepte ale, nu știu, dezvoltării în timp a unui programator. Nu le-am pus așa pentru că sunt, nu vreau să înțelegi că sunt vreun începător sau că habar n-am cum să... Nu, am crezut că așa lucrezi tu sau așa, nu știu. Sau Nu, împărțind, dar se poate. Unii mai ușor să le stilizăm așa. Ideea e că se poate lucra și așa, nu cred că se supără nimeni. În esență, da, poate fi cumva, nu știu, să fie mai, să te complici singur, știi, dacă faci așa. Dar pentru început, cred că e bine, adică... Da, Robert. Am întrebat și eu ca să știu. Da, ok. Așa, hai să trecem un pic mai departe. Ziceam că aș vrea să introduc toate paginile astea sub tagul de navigare, de navigator. Nu știu dacă mi-a schimbat ceva. Ideea e că H1 ăsta am discutat un pic și data trecută, el cumva ia toată porțiunea din ecran dintr-o parte în cealaltă. Ceea ce pe mine, cum să zic, nu mă ajută în momentul de față. Și pentru că aș vrea pentru fiecare H1 ăsta să fac același lucru, adică să nu mai ia toată porțiunea aceea, o să-i zic așa, să-i adaug la fiecare o clasă. Și pe clasa asta o să-i spun să-l afișeze ca și inline block. Să vedem ce se întâmplă. De că acum nu se mai duce dintr-un capăt într-altul să mi le pună de desubt, o să ocupe cât text are. Bun. Ce mi-ar mai fi plăcut să fac aici la navigation? Să iau stilizarea aceea de mi le duce dintr-un capăt în celălalt. Dar fiindcă nu le vreau chiar dintr-un capăt în celălalt, o să-i zic, nu știu, justify content space evenly. O să mai facem o chestie și o să-i zicem background color white. Să le delimităm un pic de pagină. Ok, și acum mi-ar plăcea să putem cumva din fiecare cuvânt să navigăm către o pagină, efectiv. Acum, ca să navigăm dintr-o pagină într-alta, o să folosim atributul de ancoră, cred că așa se traduce. Să vedem imediat ce face. Cumva mi-l pune ca un soi de link, nu știu dacă se vede aici. Dar diferența e că mi-arată cumva îmi schimbă mânuța asta. O să fac aceeași chestie și pentru celelalte. Cer scuze dacă vă plictisesc, însă... Eu vreau să fiu o dată cu tine, dar scrii prea repede și n-am. N-aș sfătui și zic și de ce. În cursurile următoare poate o să avansăm un pic mai repede prin anumite concepte, jonglăm prin ele și s-ar putea să fie destul de complicat să încerci să ții pasul, plus că cred că e mai bine dacă ești atent
la ceea ce fac aici și mai apoi vei putea să intri pe video efectiv și să îți pui tu pauză, să cauți conceptul respectiv, să te documentezi un pic despre el. Ok. Și așa merge dacă ai cu video. Da, o să pun și video. Ok. Bun. Am făcut fiecare cuvânt o ancoră. Acum hai să facem și câte o pagină. Deci, cum am făcut index.html, probabil așa putem să facem și celelalte pagini. Contact.html. Stai un pic să scot notificările astea. Mi s-a plâns lumea data trecută că se aud foarte tare. Cum le scoteam? Volume. Nu știu dacă ăsta e. Să dăm o încercare. Pare să nu se mai audă. Nu știu, continuăm așa. Dacă nu oprești volumul de la calculator și nu se mai aude nimic. Păi da, dar după aia nu vă mai aud nici eu pe voi, cred. Anyway, dacă devine cumva, dacă nu devine obositor sunetul acela, îmi spuneți și încerc să-l mai diminuez. Aveam pagina de contact și mai aveam noi o pagină de documentație. Acum, dacă nu mă înșel, aici la href ar trebui să-i specificăm cum se numește fișierul și... Robi, te rog, poți să dai un zoom la VS Code? Da, clar, sigur, imediat. Super, mersi. Bun. Pagina asta de contact încă nu e făcută, aș vrea să facem repede. HTML Basics. Să iau de aici textul ăsta, o să-l pun aici. Și hai să vedem, putem să ajungem pe pagina de contact? Aparent, da. Să denumim aici contact. Asta e pagina de contact. Să facem și pagina de docs. Luăm de aici. Și să-i dăm încă o cheie. Mergem pe docs. Și nu începe pagina documentation. Cam asta e cu navigarea între pagini. Fiecare pagină în sine ar trebui să aibă HTML-ul său, cu stilizarea sa. Stilizare pe care la final o să putem împărți între pagini, adică să nu scriem același cod pe care l-am scris aici pe pagina de home. O să-l refolosim o anumită stilizare și o să-l punem în restul paginilor. Bun. Acum că avem bun, homepage-ul ăsta aș vrea să mă duc înapoi în index, adică unde suntem în prezent. Și ce aș vrea să mai fac, fiindcă aceeași, cum să zic, aceeași navigare o vom avea și în restul paginilor, aș vrea să o pun deja aici ca să existe. Ar trebui să iau și stilizarea asta. 2 secunde.
apăsăm un refresh. Dacă mergem pe pagina de contact, de docs, o să vedem aici. Putem naviga între ele. Bun. Ce ar mai fi util, ce mi s-ar părea mie util în prezent e când dăm scroll, toată navigarea să rămână fixă. Imediat. Salutare! Și ca să facem cumva navigarea asta să fie fixă, există în CSS noțiunea de position. Imediat. Cred că aici o să încercăm să o punem. Și zicem fixed. Ok. Ea, într-adevăr, a rămas fixă, dar nu mai ia width 100%, fiindcă e scos din flow, să înțelegeți dacă vă jucați cu ele. Dar cam asta ar fi acum. Cumva ne rămâne fix. Ok. Să iau ce am pus aici și le pun în celelalte pagini. Cu riscul de a ne repeta, o să modificăm către final. Ok, să mai tai eu aici ce am mai făcut. Ok. Ce aș mai fi vrut să începem e în CSS există noțiunea de animații și cumva însuflețesc, să zic, website-ul. Și aș vrea să animăm un pic elementele astea de aici. Și mi-ar plăcea când punem mouse-ul pe deasupra lor să se mărească așa un pic, să ne dea un efect. Nu mai știu exact cum se face chestia asta. Și aș vrea să căutăm împreună. Deci, aș vrea CSS. Interesează noțiunea de mouse hover. Adică când punem mouse-ul peste un element. Și ne spune în felul ăsta. Bun, să căutăm acele mini-secțiuni. Ok. Numesc mini-sections. Avem aici deja o clasă pentru ele. Și fiindcă vrem să le aplicăm lor noțiunea asta de hover, dacă se schimbă background-ul. Și când punem hover pe ele, momentan schimbăm background-ul, dar am zis că am vrea să le mărim un pic. Și ca să le mărim, dacă nu mă înșel, se numește atributul de scale, de scalare a unui element. Ne dau și niște exemple băieții de la Mozilla. Dar, bun, hai să încercăm același element și o să zicem scale nu 1, că 1 e default, 1.2. Încercăm. Bun, și asta ar fi prima noastră, între ghilimele, animație, pe care o revedem unde avem mini-secțiunile mai nou. Ok, ce am mai putea să mai facem? Vorbim de animații. Ce ar mai putea fi util? Okay. Hai să începem să discutăm un pic despre ce ne zicea colegul, și anume, ok, am scris, nu știu, 250 de linii de cod, dar nu ajungem să ne încurcăm dacă le punem așa, dacă le scriem în felul ăsta. Și, într-adevăr, cu cât crește codul, cu atât e mai supus erorilor sau problemelor.
Și e în practică, se spune în felul următor. Odată ce ai reușit să faci un lucru să meargă în programare, practic acolo e jumătate din muncă. Cealaltă jumătate e să-l optimizezi sau să-l îmbunătățești. Și practic noi aici, cam la mijloc am ajuns, ar trebui să începem să mai organizăm din el ca să fie mai ușor și cumva mai scalabil, adică să poți dezvolta mai multe pagini fără să te ia durerea de cap mai apoi. Și în practică, în programare despre asta e vorba, dezvolți anumite concepte sau înveți anumite concepte și după aia înveți prin aplicarea lor cum să le îmbunătățești și să îți îmbunătățești codul. Vei vedea că pe măsură ce înainte cum scriei 20 de linii de cod care făceau un lucru, acum scrii doar o singură linie. Bun, și ce ar însemna organizarea? În primul rând vedem aici foarte multe imagini care mie îmi fac cumva viața mai grea. Deci vreau să le pun aici sub un director de assets. Hai să schimbăm un pic preview-ul. Avem imaginile astea. Le pun aici. Asta aici. Practic tot. Cu riscul ca după aia să nu se mai vadă nimic și să se strice tot. Fiindcă le-am mutat, ar trebui și specificat lucrul ăsta în HTML. Bun, ca să facem asta, ne vom uita peste top unde avem HTML-ul de image. Vom specifica fișierul de assets sau cum l-am denumit. Și cu find mergem pe la toate să încercăm să le refacem. Bun. Selectez aici mai mult. Hai să salvăm, să mai dăm o încercare. Pare să se fi refăcut. Acum mi-ar plăcea la fel toată stilizarea asta de am scris-o să o scoatem din HTML, să păstrăm HTML-ul curat și să avem pentru stilizări un fișier aparte. Cum o să facem asta? Păi, am zis așa, am mutat toate pozele într-un fișier de assets, într-un director de assets, mai creăm unul denumim CSS și o să facem un fișier, o să-l denumim styles.css. Iar aici o să punem toate stilizările, da? O să încercăm să lucrăm ca la carte. Am luat totul din styles și am pus aici. Acum, bineînțeles că nu o să mai se vadă nimic cum trebuie, fiindcă dacă am mutat tot codul în fișierul aparte, ar trebui să-i și specificăm în HTML de unde să-și ia acele stilizări. Sincer să fiu, n-am idee cum se face asta, o să căutăm E cu link, poți să scrii link. CSS link, Așa. e cu link și e la modul ăsta. Ok, îl luăm, îl punem aici în head și spunem CSS, directorul și styles.css. Salvăm, dăm un refresh, ar trebui să-și revină totul, lucru care s-a întâmplat. Ok. Încă un lucru de care aș vrea să scăpăm. Noi am definit toate stilizările astea aici intern, inline. Și ar fi util să scăpăm și de ele. Poate ne e mai ușor, dar nu văd să fie atât de multe și atât de... Mi-ar lua mai mult timp acum și n-aș vrea să vă... Probabil că ar trebui să definești acolo clase și ID-uri, nu? Ca să le scoți. Da.
Uite, hai să facem pentru partea de navigare și să zicem așa, să identificăm unic ca fiind navigation și luăm stilizarea de aici, ștergem, iar în CSS să scriem navigation și punem aici tot, da? Ok, și în felul ăsta ne-am mai ocupat de încă o stilizare inline. Putem face la fel, adică cred că stilizarea asta de aici s-ar putea să se repete. Se repetă de 4 ori, am putea să o punem într-o clasă și să o folosim. Momentan ne descurcăm cu ce avem. Ok. Acum și în restul paginilor aș vrea să folosim stilizarea asta. Și o să o pun la fel aici o dată. Aici de 2 ori. Și unde am avut nav style, vom scrie ID navigation. În contact aici la fel, ID navigation. Dăm un refresh. Și acum avem și în restul paginilor practic aceeași stilizare de care ne putem folosi. Bun. Asta cam la ceea ce ar ține de organizare și cum să fiți voi mai organizați. La început cred că e greu, adică să te miști prin 2-3 fișiere, o să mai punem și la JavaScript și să le ai pe toate. Oh, am uitat în ce nu trebuie. Dar zic, e greu, acum o să trebuiască să ne uităm în 4 pagini, a devenit un pic mai complicat, la început era singura pagină, părea mai ușor. Dar în timp o să vedeți că se simplifică lucrurile dacă rămâneți organizați cumva și nu trântiți tot codul într-un singur fișier. Bun. Ce am mai putea să facem noi astăzi? O secundă să mai îmi tai eu pe aici. Mi-am notat câteva noțiuni ce am putea să mai facem. Însă nu știu exact dacă e cel mai bun moment să începem acum cu noțiuni mai complicate. Aș vrea să vă vorbesc câteva minute și despre conceptul de librărie din programare. Și anume, cum să începem? Practic, noi nu suntem primii oameni care au scris programare. Sunt convins că au fost și alții înaintea noastră. La fel, nu suntem oamenii care au inventat roata. S-a inventat de mult și acum se folosește în practică. Iar în programare, conceptul de librărie, în esență, cam asta exprimă. Ai într-o librărie lucruri care au fost scrise de alți oameni pe care tu acum ai putea să le folosești foarte ușor. Mai pe scurt, fiecare limbaj sau în sine fiecare limbaj de programare are câte o librărie, cred. Nu știu de HTML, dar de CSS știu sigur că are o librărie de design pe care noi am putea să o folosim și să ne ajute. JavaScript la fel are o librărie. Cam toate programele în sine au anumite librării în spate făcute de oameni inteligenți ca noi să le putem refolosi și să ne folosim de ele. Bun. Prin ce ziceam adinaoară, că am putea să folosim, adică o librărie de CSS, la un momentul când m-am apucat eu de programare exista Bootstrap, așa se numește librăria asta. Cred că au mai apărut și altele, nu știu dacă se mai folosește, dar pentru scopul nostru
am putea să-i dăm o încercare, chit că s-a învechit și așa mai departe, da? Deci am scris Bootstrap CSS. Și mai nou ce se folosește la CSS? Tailwind sau nu? Habar n-am, asta încerc să zic. Pe vremea mea se folosea Bootstrap, acum a mai apărut și Material UI de la Google, adică sunt mai multe librării de CSS. În esență, depinde ce anume, la ce design vrei să ajungi. Fiecare design și librărie de design probabil că exprimă lucrurile un pic diferit la nivel de aspect. Anyway, pentru început, da, cred că putem să folosim orice librărie. Important e să ne acomodăm cu conceptul ăsta, adică, ok, luăm librăria asta, o punem la noi în cod, dar trebuie să și înțelegem cum să o folosim. Și ca să înțelegi cum să o folosești, de ce ți ușurează ea viața și așa mai departe, de regulă e bine să treci un pic, eu știu, prin Getting Started, adică prin chestii care să te ajute un pic. Mă rog, aici apare destul de complicat, nu o să-mi bat capul. Îmi dau și un link de unde să o downloadez. Să vedem, compile de mini file, nu știu ce. Ok, pare că aici o să o găsim. Și așa o să facem. O să copiem linkul ăsta. O să-l punem în header sus de tot. Și o să încercăm să folosim ceva de la ei. Adică o componentă, o clasă, o ceva. Nu știu exact ce au. Mi-ar plăcea să văd niște butoane. Găsim butoane. Button groups. Drop-downs. Maps. Basic example. Bun, este un grup de butoane. Am găsit și eu niște butoane mai simple. Adică un singur buton. Button drop-downs. Input groups. Da, incredibil. Hai să facem altceva. O să luăm niște inputuri de genul ăsta. Și o să încercăm să le folosim, da? Ei ne dau aici niște exemple. Hai să luăm să vedem cum arată la noi. Mă duc în pagina de contact unde încă este destul de goală. Printesc aici codul. Ok, pe pagina de contact ar fi trebuit să pun eu ăsta. Timp să cred. Nu doar să scuze. Și aici. Bun, și vedem cumva că deja mi-a aplicat el niște stilizări. Deci, fără Bootstrap ar arăta așa. Partea asta de jos. Cu Bootstrap, cu librăria respectivă, vedem că în sine se mai îmbunătățește un pic. Mie nu plac mie că sunt pe toată pagina, dar asta se poate rezolva destul de repede. Edit 30%. Și acum le revedem aici, ca să zic așa. Bun, văd că mi-a mai aplicat și niște stilizare la nivel de cum arată textele. Mi se pare că arată rău. Anyway, dacă mă duc pe home, ok. Văd că a umblat el așa un pic pe aici. Nu mă deranjează neapărat. Vor trebui refăcute anumite chestii, poate. Dar, anyway, asta e noțiunea de librărie. Și de ce zic că ajută? Fiindcă sunt foarte multe exemple pe aici pe care putem să le vedem. Cumva și, practic,
putem să le scriem noi de la zero de mâna noastră sau putem să le refolosim dintr-o librărie și să arate un pic mai bine. Este alegerea noastră. În principiu e bine să încerci să folosești și să vezi cam cum te ajută. Asta e noțiunea de librărie. Te ajută pe tine să dezvolți mai rapid în anumite cazuri. În alte cazuri unde nu poți să folosești o librărie pentru că trebuie să scrii ceva de mâna ta și să arate în felul tău, atunci nu prea mai poți să te folosești de o librărie. Bun, vedem cine mai intră. Neața. Ok, am vorbit și de Bootstrap, de librării despre CSS. Nu știu dacă am acoperit cam tot ce îmi doream din HTML, CSS. Oricum o să ne mai reîntâlnim cu ele pe parcurs și o să poate integrăm niște noțiuni mai avansate. Mi-ar plăcea însă să vorbim un pic și despre JavaScript și sper să nu vă plictisesc foarte tare. El se apropie un pic mai mult de un limbaj de programare și ce conține unul, ba mai mult, o să vedeți că în programare există noțiunea de tipuri de date, lucruri care în JavaScript nu există, dar există într-un fel de librărie de JavaScript care se numește TypeScript, care aduce și tipurile astea de date. Știu că nu înțelegeți nimic, dar o să vedeți pe măsură ce scriem ce face fiecare și de ce e util, de ce sunt utile aceste tipuri de date. Ok, dacă HTML-ul se ocupă de semantica sau de înțelesul cuvintelor, CSS-ul se ocupă de stilizare sau cum arată, JavaScript cred că se ocupă în mare parte de comportament, adică de comportamentul tău în pagina web. O să vedem ce înseamnă comportament, da? Alte lucruri ce-și fi vrut să vă arăt, da? Hai să intrăm pe un site oarecare, să zicem pe Wikipedia. El arată în felul ăsta, cu stilizări, cu tot ce ține de JavaScript, poate. Dar exista la un moment dat, nu mai știu cum se făcea, să putem să-i scoatem stilizarea și să vedem cum arată doar HTML-ul. 2 secunde să-mi amintesc eu de unde. Ia să vedem. Remove CSS from website. View page style. Ok, nu mai știu exact. Anyway, poate vă arăt data viitoare. Era interesant cum arăta doar HTML-ul fără stilizare și să vedeți de ce vorbeam un pic de semantică și de cum și de înțelesul HTML-ului. Ok. Trecem un pic mai departe. Vorbim de JavaScript și ce anume este el. Nu-i cunosc toată istoria, știu că a apărut prin la sfârșitul anilor 2000, poate, de când s-a inventat și internetul, cred. Însă, cumva el a evoluat foarte tare, mult folosit în ziua de astăzi și foarte util, fiindcă cu JavaScript, într-adevăr, poți scrie și front-end și back-end și de ce să știi toate limbajele de programare, când poți să știi unul și bine. Cumva și eu sunt de aceeași părere, adică învăț și am învățat JavaScript mult timp. Mi-au plăcut și alte limbaje de programare, mai restrictive, care să nu-ți dea o așa flexibilitate, însă JavaScript, cred eu, și nu știu, a luat așa avânt. JavaScript Basics.
intrăm pe ăștia de la Mozilla. De regulă, mă rog, au o documentație nu atât de prietenoasă, dar din punct de vedere al programării e destul de utilă. Bun, să vedem un exemplu. Și zic așa, să adăugăm tagul ăsta de script. Hai să încercăm și noi. Și să definim un nou fișier main.js în directorul de scripts. Deci mai creăm un nou director. Îl denumim scripts, putem să-l denumim oricum. Doar să avem... Oh, ce e asta? Nu fișier. Doar să avem grijă când denumim ceva să-l punem și în HTML în felul acela. Ok, main.js, aș vrea să-l pun aici în Visual Studio. Hai să vedem că funcționează, cum. Vom lua exemplul de aici, trântim aici. Ce face? Hai să vedem împreună. Dar el undeva o să-mi scrie Hello World, da? Cam asta intuiesc. Ok. Nu pare să scrie. De ce? Make sure the HTML something like this. Să vedem de ce nu merge. Pus în index. Scripts în index. Bun, nu-mi dau seama de ce nu merge, va trebui să aflăm împreună. Va cred eu că nu citește fișierul ăsta. Scripts. Poate nu facem noi ceva bine. Before closing the bar. Ok, zice să-l pun înăuntru la body. Trebuie pus la sfârșit la body? Posibil. Mă gândeam că îl vrea acolo în head. Dar, într-adevăr, acolo îl vrea la sfârșit la body. De asta e bine să citiți, probabil, documentația, niciodată să nu asumați că știți dinainte. Eu asta am făcut și, aparent, nu mergea. Deci mi-a schimbat pe unde găsește el, sau unde găsește el primul, H1 mi-l pune Hello World. În fine, asta e mai mult de test, așa, să vedem că merge, că rulează JavaScript-ul și că merge JavaScript. Dar ca și exemplu ce mi-aș fi dorit și mi s-ar fi părut mie util, ziceam că JavaScript se ocupă cumva de comportamentul pe care îl ai în site și prin comportament putem să ne gândim la faptul că dăm scroll, că dăm click pe undeva. Astea sunt lucruri ce țin de comportament. Parte din ele, poate sunt mai multe. Dar mi-ar fi plăcut să adăugăm aici un buton să stea fix și când apăsăm pe el să ne ducă, să facă scroll până în sus. Asta aș fi vrut să facem pe parte de JavaScript. Și aș face în felul următor. O să adaug aici un buton. O să-i pun, nu știu dacă se vede, să-i pun chestia asta, ca să arate un buton să se ducă, care ne va duce în sus. Bun. Să-l și vizualizăm. Pus el la final aici. Dar aș vrea așa să zic. De fapt nu.
Hai să dăm un ID, să-l identificăm unic, e singurul element din pagină, e unic. O să-i zicem navigate to top. Fiindcă am dat ID-ul ăsta, aș vrea să-l și stilizez un pic. Să stea fix. Să stea cât mai la dreapta. Și cât mai jos posibil, da? Hai să vedem, ni l-a pus. Cumva l-a pus aici, nu știu dacă se vede, să-l facem un pic mai vizibil. Ok, și ziceam când dăm click pe el, am vrea să ne ducă în sus. Hai să vedem JavaScript click. Click. Nu vreau să-mi execute click în felul ăsta. Să zicem click event. Vreau să văd un exemplu. Astea putem să le comentăm sau să le ștergem prin comentariu. Practic am adăugat astea două slash-uri și prin comentariu nu se mai ia în considerare codul. E ca și cum l-am fi șters, dar vrem să-l păstrăm, poate ne mai folosește. Anyway, aș vrea să iau acel buton și ca să-l iau pe el specific, aș merge cu query selector, el zice get element by ID și luăm ID-ul, da? El mi-adaugă aici un, listener, un ascultător pe evenimentul de click și din ce văd îmi schimbă cumva textul când dăm click pe el. În fine, hai să vedem. Schimbă textul și zice de câte ori am apăsat pe el. Dar eu n-aș vrea să-mi schimbe textul, aș vrea pur și simplu să-mi scrolleze până sus. JavaScript scroll to top. Anyway, dăm asta. Passing 00. Aici punem 0 și 0, adică sus, stânga. Dăm un refresh și de undeva de la mijlocul paginii, dacă apăsăm pe el, ne duce sus de tot, da? Bun. Intrasem un pic pe JavaScript Basics. Aici e destul de bine explicat așa pentru început. Cum lucrează, ce face, de ce e util. Dar cum spuneam, dacă vreți să deveniți front-end developer și nu vă interesează momentan atât de mult să intrați în programare, nu trebuie neapărat să știți JavaScript. Dacă știți HTML și CSS bine, cred că JavaScript deja o să fie util poate mai încolo, nu așa de la început. Ok. Ce să mai facem noi? Făcut și scroll-ul. Ce am putea să mai facem? Este
ziceam că pentru CSS există o librărie, se numește Bootstrap. Țin minte că acum ceva ani și pentru JavaScript exista o librărie și se numea jQuery. Și știu atunci, pe vremea respectivă, mi era greu să înțeleg JavaScript, mi se părea destul de complicat, nu-i vedeam efectiv rostul, însă când am pus mâna pe jQuery și am văzut cât de ușor e și ce util poate să fie, atunci am folosit mai mult jQuery și am încercat să-l învăț. Ar fi interesant să încercăm și noi să facem același lucru. Hai să vedem, nu știu dacă se mai folosește. Îl folosim așa cum era odată, poate, eu știu, l-au mai îmbunătățit sau nu. Hai să intrăm să vedem. Nu cred eu că se mai folosește. Plugins, ce sunt astea? jQuery UI. Interactions. Ok, hai să folosim o chestie de genul ăsta. Se numește Accordeon. Și practic cum avem noi acolo secțiunile, îți deschide una, îți închide pe cealaltă. Și poate e util să-l folosim, însă cum facem noi să adăugăm treaba asta? Ia să vedem, au și un link sau API documentation. Okay, using basic jQuery on a web page. Și nu-mi dai și mie un link, ceva. Pune să-l downloadez imediat. Hai să-l downloadăm, îl punem în calculator. Website. Scripts. Ok, după ce îl downloadăm o să punem asta, cred. Nu trebuie oare tot. Ok, cred că ne trebuie tot. De fapt, facem. Redenumim aici și zicem jQuery. Și aici avem toată librăria. Hai să o punem și la noi. Specific în ce director se află. Hai să vedem cum implementăm acordeonul ăsta. Ok. jQuery CSS. Ok, hai să luăm tot HTML-ul lor, să-l
punem la final de tot. Și vedem care e un ID pe care îl folosește el aici în scripts. Bun. Să vedem, merge aici. Punem. Nu merge. O să-l punem cum vor ei în script. E posibil să nu meargă deoarece avem scripturile astea aici. Și poate le vrea aici. Însă n-am idee de ce nu merge. Hai să mai vedem. Cred că lipsește sau i-am pus CSS-ul. L-am fi pus. Hai să vedem. Există acolo. Deci trebuie să mai specific scripts. jQuery. Ok. Scripts jQuery. Oh. I-am dat un refresh. Pare să mi-l fi adăugat. Butonul ăsta încă merge. Sunt curios dacă iau acum codul ăsta de aici și îl punem aici în fișierul nostru de JavaScript. Dacă mai merge ceva. S-ar părea că nu. Dar în esență cred că am putea să-l folosim și acolo. Să vedem. Using jQuery site JavaScript. How to add jQuery. Bun, și acum avem și prima noastră interacțiune cu site-ul ăsta. Stack Overflow. Ca o mică poveste, când m-am angajat și am început să lucrez mai adevărat, adică să nu fac freelancing, aveam ceva cunoștințe, însă mi-era un pic jenă, să zic așa, ca să caut pe Google de față cu șeful acolo în spate, cum se face aia, cum se face aia, cum se face aia. Mi-era că dau dovadă că nu știu. Și, bine, după aia m-am prins că el știe mai puține decât mine, de fapt. Dar, în esență, n-ar trebui să fie o rușine, nici la muncă, să căutați pe Google atunci când nu știți un lucru. Ziceam că e prima noastră interacțiune cu site-ul ăsta, fiindcă site-ul ăsta e, de fapt, pentru programatori în mare parte, răspunde la întrebări și e foarte folositor când vrei să descoperi cum se face o chestie sau alta. Da, cam asta ar fi despre noțiunea asta de când nu știi un lucru, îl găsești imediat pe Stack Overflow. Și hai să vedem așa ei ce zic aici. How to add jQuery. Ok, descrie problema pe care o are. Și mai jos avem și niște răspunsuri. Și... ok. Probabil în felul ăsta adăugăm. Description query. Două secunde, îi mai dau o încercare.
Ok, nu o să-mi bat capul acum de ce nu merge. Să-l punem aici. Posibil să găsim pe aici o soluție. Însă, pentru ce ne trebuie nou actual, putem să-l scriem acolo. Doar am vrut așa să facem un soi de introducere și într-o librărie de JavaScript. Despre ce am mai putea să vorbim? Acum am văzut că nu mai există background-ul acela, fiindcă noi aici am schimbat și le-am pus în assets, da? Toate pozele le-am pus aici. CSS-ul noi l-am mutat aici, dar ideea e că ar trebui, ca să ajungem până să specificăm imaginea respectivă, ar trebui să ne ducem în spate un pas, să-i specificăm assets și imaginea care e în background. Bun, ca să mergem în spate un directoriu, deci noi acum suntem în directoriul de CSS și ca să mergem în spate un directoriu, să punem punct și slash. Dacă vreți să mai mergem încă unul în spate, mai punem încă unul. Dar, cum spuneam, mergem un singur directoriu în spate și specificăm aici assets, background. Să vedem, la refresh ar trebui să apară background-ul ăsta aici. Ca să fiu sigur, mă uit să văd dacă am mai folosit pe undeva imagini, dar aparent nu. Bun. Ce să mai facem? Momentan zic eu că am putea să lăsăm pentru data viitoare. Dacă vreți voi să vă mai aruncați așa câte un ochi, să înțelegeți uneltele astea. Altfel, ce aș putea să mai zic, cum putem să vedem site-ul ăsta, da? Și ce am făcut noi aici, să intrăm să scriem www.site.com, de exemplu, sau website.com și când intrăm să vedem lucrul ăsta, e un subiect pe care o să-l discutăm înspre finalul cursurilor. Și de ce? Fiindcă în principiu poate se face ușor, adică nu e atât de complicat să facem asta, dar trebuie să înțelegem ce anume avem nevoie. Și aș face pe final, pentru că atunci vom vedea și cum publicăm o aplicație în magazinul Play și cum facem serverul să funcționeze la fel pe un domeniu de tip www și acolo putem să punem și site-ul efectiv și le-aș face pe toate într-un singur curs. Deci pentru cei interesați, ok, că învățăm să dezvoltăm sau să facem site-uri, dar pentru cei care sunt interesați mai departe și cum să le publice, să-și facă site-ul lor și să-l vadă undeva, abia pe final. Și când zic pe final, adică peste vreo 7 cursuri, cred, ceva de genul. Undeva pe finalul lunii martie. Bun. Altceva nu știu ce să mai adaug. În principiu asta ziceam când am început cursul. O să mai umblăm la site-ul ăsta pe măsură ce dezvoltăm și aplicația web și cea web și aplicația web și cea mobilă și începem să înlocuim pe aici diverse chestii efectiv din aplicație și cum arată. Deci o să ne mai întoarcem și aici. Ok. Am bifat aici și cred că am bifat cam tot ce mă interesa pe mine astăzi. La fel, o să pun cursul ăsta în format video, o să-l urcăm pe Drive acolo. O să încerc, pe măsură ce avansăm prin ele, să și scriem într-un document
fiindcă în document poate pot să trec mai multe chestii și să vedem efectiv puncte cheie, ca o să vă fie mai ușor după. Opresc prezentarea aici. Nu știu, la fel, dacă aveți întrebări, v-aș ruga să-mi scrieți pe mail, o să răspund cât pot de repede, cât pot de mult. Altfel, nu vă mai plictisesc, mulțumesc mult că ați stat cu mine astăzi și v-am răpit din timp. Hai să ne auzim și următoarea dată când vom face o aplicație mobilă și vom vedea cum se schimbă un pic paradigma și devine cumva chiar mai simplu decât un website. Fiindcă mobilul, știți și voi, are ecranul mai mic, cumva poate fi mai ușor să începi direct cu mobile. Mersi încă o dată, spor și ne reauzim. Mulțumesc, Robi. Te salut. Ceau! Salut, Rob. Salut tuturor. Salut, salut. Salut, pa, pa.